szújtóból következzék az első menet. Mere Loki cu tare, pune-i stânga și Loki tare. Hai, pune-i stânga. Hai că mere, hai că puși în Loki. Pune stânga, Marius, pune stânga și Loki tare. Hai. Hai, toacă-l pe picior. Hai Marius, nu aștepta. Încă, tot asta, fă încă o dată. Hai, directă. Fă cu directa și la Marius. Fă o dată. Vezi că deja face bloc. Bagă un 2, Marius. Dă-i un 2. Marius, dă-i un 2. Dă-i un 2 că e deschis, Marius. Nu dai. Genunchi. Acolo, genunchi, Marius. Dă genunchi. Hai și low kick, Marius, iară. Hai. Încă o dată low kick tare. Genunchi aici, Marius, genunchi aici. Să lasă jos, genunchi. Ce faci pe ficat, Marius? Pe ficat dai, hai. Pe ficat cu piciorul. Piciorul, pe ficat, mere. Mere piciorul pe ficat, tatu. Ciudan, Ciudan. Ține garda, Marius, ca lumea. Hai, hai! Hai, hai! Hai că poți, Marius! Hai că poți! Marius, tati. Mere, un, doi, bagă-te tare în el, frate. Ficatul, că nu mai poate. Hai. Nu te arunci, Marius. Bagă-te sec și tare în el. Hai. Hai, hai. Genunchi! Ține-l în clinch, măi! Ieși lateral! Prinde-l, ieși lateral și lovește-l! Ai, ai, mă! Ai, ai! Stai acolo! Stai acolo! Bravo! Nu te arunca, Iulia! Stai în picioare, dă-te jos de acolo, Marius! E gata! Hai! Bravo, bă!